place ceea ce vezi și vrei să fii mereu la curent cu cele mai noi videoclipuri, nu uita să te abonezi la canalul nostru. Apasă butonul de subscribe și activează clopoțelul pentru a nu rata niciun episod nou. Avem multe surprize pregătite pentru tine, așa că rămâi alături de noi. Mulțumim că ești parte din comunitatea noastră.